ziua, bună seara dumneavoastră și invitațiilor dumneavoastră și cum eram noi așa, la un dat în vieții noastre ne-am trezit cu chestiile astea, de exemplu cu YouTube-ul și cu Facebook-ul și la momentul la care ne-am trezit nu știam ce proporții vor căpăta acestea, dar ce știm sigur este că păreau suficiente, nu părea că mai avem nevoie de altceva. Nu aveam impresia că mai trebuie ceva când a apărut dintr-o dată Instagram-ul, care are acum deja 13 ani de când există și are rostul lui. Închipuiți-vă că sunteți doi băieți, faceți o aplicație și în 2 ani o vindeți cu $1 miliard. Asta este povestea Instagramului, dacă vreți să o luăm așa pe scurt. 2 băieți, 3 ani, $1 miliard. Instagram came out of one wanting to be my own boss. I was like, you know what? I want to work for myself. I want to work on ideas. I really hope I'm going to make money. Închipuiți-vă că faceți o aplicație pe care să simtă că trebuie să fie de la Vladimir Putin până la Ariana Grande, absolut toată lumea. Toți au decis că trebuie să aibă cont acolo pe Instagram, trebuie să facă, să dragă și să aibă legătură cu Instagram. Instagramul are și el povestea sa, la fel ca toate celelalte rețele de socializare care fac parte din viața noastră și care fac viața noastră să fie ceea ce este acum. Povestea Instagramului e cu 2 tocilari de la Stanford. Cum au făcut băieții ăștia 2 în 3 ani o companie de $1 miliard? Fiți atenți că vă zic imediat. Scopul principal al acestei aplicații la început a fost alcoolul, mai precis whisky-ul și să zicem bourbonul. În 2009, un puș de 27 de ani, Kevin Systrom era un mare iubitor de whisky și de bourbon și când zic mare, zic suficient de mare cât să facă o aplicație unde să poți să pui poze din locuri mișto unde se poate bea whisky și bourbon. Absolvent al Universității Stanford, a lucrat un pic la Google și de unul singur a învățat programare, a învățat de unul singur cum să facă, să codifice, să facă chestii de genul ăsta, a învățat de unul singur să facă aplicații. Always thought like you're faced with these problems that people have, right? You assume that you know exactly what you're going to tackle, and the hard part is finding that algorithm, right? The hard part is scaling that solution. It turns out, thank you, Mike, that the hard part is actually finding the problem to solve. Solutions actually come pretty easily for the majority of problems. Aplicația pe care a gândit-o se numea Bourbon App. Era un hobby pe care Kevin îl avea la momentul respectiv. La începutul anului 2010, Kevin a participat la o petrecere pentru un startup de pe Silicon Valley. Aici a întâlnit 2 băieți, le-a arătat ideea asta a lui, a arătat această aplicație. Ăstora le-a plăcut foarte mult. I went to a bar where a bunch of investors were getting together, and I kind of mingled around the room, and people were kind of showing their prototypes on their phones to different investors, and I showed it to this one investor. His name's Steve Anderson, who was one of our first investors. Astfel încât au zis, domnule, hai să ne vedem la o cafea, să mai vorbim, să mai povestim despre treaba asta. Discuția l-a entuziasmat atât de tare pe Kevin încât și-a lăsat naibii locul de muncă și a zis să se concentreze pe această aplicație, să nu mai fie doar un hobby, să fie ceva din care să-și câștige existența. And I was like, oh, so you're excited about this new app we're building? We haven't called it Instagram yet. She was like, yeah, but I don't think I'm going to use it because my photos aren't that good. I was like, okay, well, why don't you think your photos are good? And she's like, well, all your friends, you post these amazing photos and they're all like filtered and stuff. And I was like, oh, that's because they use filters. And she goes, oh, well, you should probably add filters. And we came back from that walk. I went straight to the room and I just got on my laptop and I made the first filter, which was X-Pro. Însă avea nevoie de bani, avea nevoie să investească bani în ea și în doar 2 săptămâni a strâns $500 de milion. De unde credeți că i-a strâns? Exact de la băieții a 2 cu care s-a întâlnit la petrecerea de pe Silicon Valley. Și în toată conjunctura asta a mai apărut un băiat care i s-a alăturat, un băiat de 25 de ani, Mike Krieger, din Brazilia. Au fost colegi la Stanford și au ținut legătura, așa că s-au hotărât să lucreze împreună la toată ideea asta pe care o avea Kevin. First meeting was, where was it? Was it at that breakfast place? Yep, Just For You Cafe. Yeah, we Just For You Cafe is now getting free advertising. Atunci trebuiau să vină cu o conjunctură care să favorizeze aplicația lor, trebuia să aibă ceva în plus față de ce aveau celelalte aplicații și atunci au stat ei și s-au gândit că trebuie să găsească un diferențiator. And in our case, what we did was when we sat down and we were deciding to work on Instagram, what we did was we wrote down the top 5 problems people have with mobile photos. Because we wanted to build a product that solved problems. We didn't want to just build a cool app to look for a problem that people had. We wanted to do it the other way around. Și sigur că
Acum pare simplu când te gândești retrospectiv, dar domnule, era o idee bună să meargă pe zona asta de filtre foarte mișto pentru poze, să fac o aplicație de photo sharing cu like-uri și nu știu ce, dar la momentul respectiv nu era chiar ceva ce se mai întâlnea, adică era o idee care nu venea atât de ușor. So what we did was we listed out these 5 problems, and I remember the top 3 that we circled. Number 1 was that mobile photos don't look so great, right? Like we've all had that experience. You're seeing the sunset, you take a snapshot, and it looks like, washed out. You can barely see the sun, etc. And we were like, that's like the major problem we want to solve. Really, you should not be afraid to have simple solutions to simple problems. Like I said early on, I think too many people believe you have to solve things in a really complicated way. Asta este momentul în care au schimbat numele Instagram. S-au gândit, domnule, să-i punem, Doamne iartă-mă, să mai generalizăm un pic ca să nu mai fie doar despre alcool, să mai fie și despre alte lucruri. Ask why people don't use your startup. Ask why the people who continue to use your startup keep using it. And when we looked at our user base, our whole 100 people, each of them loved the photo aspect. O combinație între Instant Camera și Telegram și așa a ieșit Instagram. Și de aici au început să se concentreze pe improvementul fotografiilor. Like I said early on, I think too many people believe you have to solve things in a really complicated way. And at the end of the day, if you delight people even a little bit with a simple solution, it turns out it goes very far. După ce au mai conectat câteva chestii, s-au decis, gata, domnule, îi dăm drum. Instagram-ul a fost lansat pe 6 octombrie 2010 și în aceea zi au ajuns în top 3 aplicații de share-ui poze, adunând 25.000 de utilizatori. Creșterea a continuat într-o manieră absolut surprinzătoare, iar în luna decembrie deja aveau 1 milion de utilizatori, practic la 2 luni distanță de la lansare. And that first day when we had something like 20,000 new users, I was like, clearly there was a need for this that hadn't been done before, and I'm so glad we tackled those simple problems. There's something about in the tech community, you always want to feel like you're working on the hardest problem in the world. Câțiva băieți și o aplicație mișto, asta era Instagram atunci când ajungea la 1 milion de utilizatori în 2 luni de la lansare. Success for me was when my parents started using Instagram. I think that's all I really needed. The second you make something that your family loves and uses, and know how to use it. And know how to use and use every day, Câteva luni mai târziu, deci practic în 2011, compania avea să valoreze deja 25 de milioane de dolari. Ăsta este momentul în care în scenă apare Jack Dorsey. Jack Dorsey, îl știți de la Twitter. Că vrea să cumpere aplicația, că nu știu ce. Le-a oferit 500 de milioane de dolari, dar Kevin n-a vrut să o vândă, nu i s-a părut că este un preț suficient pentru ceea ce avea el la dispoziție. But professionally, obviously, we have a lot of growing to do. I think while 15 million is great, 150 million is better, and 500 million is even better. So, we're at the beginning stages of our company. If we're going to build a 100-year company, we've been around for a year. Deci, practic, au refuzat această ofertă fabuloasă venită după doar câteva luni de la lansare din partea lui Jack Dorsey, 500 de milioane de dolari. Spectaculos este că un an mai târziu aplicația s-a apropiat de 30 de milioane de utilizatori și acesta este un moment în care în scenă apare un alt băiat, Mark Zuckerberg, cu $1 miliard la el. $1 miliard s-a dovedit a fi suficient. Tranzacția s-a făcut după ce s-a stabilit că Instagram-ul va rămâne totuși autonom. La 10 ani de atunci, Instagram a devenit o aplicație folosită mai mult de business-uri și mai puțin de influenceri. 200 de milioane de utilizatori au vizitat măcar un business pe zi. Cel mai mare brand de pe Instagram este National Geographic cu peste 100 de milioane de followers. Apoi urmează Nike și pe locul 3 NBA-ul. Dacă vi s-au părut foarte mulți bani încasați în urmă cu 10 ani de către cei doi băieți, dacă vi s-a părut foarte mult $1 miliard, Instagram acum este estimat la 100 de miliarde de dolari. There are also companies that don't sell, right? And take the path and say, we're going to be independent, and then you've never heard of them again. Și totuși, iată că atâta face. Deci am ajuns la 100 de miliarde, ei au primit 1 miliard. Pare că e mai degrabă dezavantajos contractul pe care l-au avut. În fine. Like I remember Path, right, was one of our competitors early on. There's a big moment when they had, I can't remember what it was, like $110 million offer from Google or something. It might have been larger, I don't know. And I remember there was like this big TechCrunch article that was like, they turned it down after talking deeply about their values and everything. And Instagramul e ceva ce folosesc 37% dintre adulții din Statele Unite ale Americii. E
Improbabil pentru o companie cu nici 600 de angajați să valoreze atâta. I don't know the inner workings of Foursquare, but like I'm certain there were many conversations over time where there were companies that wanted Foursquare as well. Recently, like, I mean, what other companies? There's Clubhouse, right? Like, I don't know. Maybe people were really interested in them too. Like, there are plenty of moments where people say no, and we just forget that those things happen. We only focus on the ones where, like, they said yes, and like, wow, like, what if they had stayed independent? Cea mai apreciată fotografie de până acum câteva luni a fost un ou pe un fond alb. Contul a fost făcut special pentru asta. World Record Egg se numește contul respectiv. A fost cea mai apreciată fotografie până când, într-o bună zi, Messi a câștigat campionatul mondial și atunci s-au schimbat un pic lucrurile. În 2018, cei doi fondatori au plecat din companie. Kevin Systrom e acum miliardar. You get there and you're like, wait, I thought this was going to be happiness. And happiness for me is when my little girl runs in and she says, Dad, I counted to 100 for the first time. I'm like, what? We've been working on that for months. We get to 70 and all bets are off. Like, you got it, you know? That's happiness. Or, you know, just like, it's cheesy, but the little things with family and friends and, man, like, money is such a siren song, but I think we're doing this not because of money. Of course, it would be great if we made this into like $1 billion company. It's not $1 billion company, like multi-billion dollar company. But the nice thing is, like, we don't quite have that. We don't have to have that as the goal. So we can make building or doing the right thing the goal. Contul din bancă arată foarte bine, omul miliardar, vedeți că duce o viață foarte frumoasă împreună cu familia sa. Contul din bancă arată bine, dar și contul de Instagram arată la fel. Omul își trăiește o viață mișto în urma acestei idei pe care a avut-o la un moment dat împreună cu câțiva băieți, în urmă cu 10 ani, când s-au adunat la o petrecere pe Silicon Valley și au gândit să aibă o aplicație. I think that there is a myth that like you can have the same friendship and or relationship ever again, because things change. Like, Mike and I both have kids, we both have dogs, we both have wives, we both have homes, we both, like, none of that existed when we met. You know, we didn't get invited to fancy conferences. We didn't like do any of that stuff. We were boring kids who liked to drink bourbon at a local place around the corner from our office. We had nothing to do other than work. And life couldn't be more different now. So I actually think what's more special about the partnership/relationship is that it's been able to morph through all of this. Și colegul său are o viață frumoasă. Doi băieți care la un moment dat s-au hotărât să facă o aplicație care le-a adus statutul acesta de miliardari. I think Mike's a great partner for me. Often just in awe of Mike's ability to get stuff done. And like, I feel like I'm relatively smart. Like, I work hard. I went to a good school, the same one Mike went to. We both went to Stanford, both did the same programs. Like, I feel like I'm pretty good at a bunch of stuff. But man, there's a lot of stuff that I'm just not good at, and Mike's really good at it. And his ability to pick up very difficult technical problems very quickly, diagnose them, and make them right